Uite-l bățul cum pleacă. Uite-l, uite-l. Las că vine pe partea elaltă, lasă-l. Uite-l. Pleacă cu crapul. Du-te pe mal, du-te spre mal, du-te spre mal, du-te cu el. Uite-l, uite aici, aici ai. Bă, nu te arunca, bagă-te încet. Și hai în picioare. Nu te arunca, hai în picioare încoace, uite că pleacă. Uite-l acolo, bățul. Uite-l, bățul, cum pleacă. Uite-l, uite-l. Las că vine pe partea elaltă, lasă-l. Uite-l. Pleacă cu crapul. Hai că vine pe partea elaltă, vine ușor. Hai. Parcă vine spre mal. Pleca bățul cu tot cu crapul, oameni buni. I-a tras crapul bățul în apă. Hai că vine spre tine, a? Nu, hai! Dacă nu e apa mare, bagă-te, că n-ai ce face. Lasă miciocul acolo. Nu sări, bagă-te în picioare așa și vezi cât e apa, că poate împlânți în mol, dracu. Hai! Bățu, unde-i? Uite că-l văd, mai încoace-i. Păi ce-i faci atunci? Îl lași acolo? Hai, bagă-te repede, că nu-i departe. 10 metri, că te duci în picioare, repede. Bagă-te repede în ăsta, în apă, că n-ai ce face, că trebuie să scoți bățul, că ți-a plecat, ca e. Hai, du-te repede, că e mică apa, hai. Repede, că o să-l ia. Du-te în față, du-te. Du-te repede, că dacă nu pleacă iară bățul și nu mai-l prinzi. Uite că pleacă iar cu el. Pleacă cu el iară. Hai că vine spre tine. Hai, repede. Du-te repede. Nu lăsa. Du-te. Du-te. Du-te pe mal, du-te spre mal, du-te cu el. Du-te repede, du-te. N-ai ce face, ai făcut băiță. Ce să-ți fac? Acum prinde și peștele. Hai, scoate-l repede, hai, nu mai sta.
Trage de el. Băi, dar ce mare. Păi dacă o tras bățul. Hey, oh, it's a nice size. Băi, ce mare, Gigi. Ce să-ți fac? E scos căligul? Ia, ține-l un pic în brațe să-l vedem. E mare, băi. E mare, gata, eliberează-l și hai.